megemlékezés célja az volt, hogy itt 1918. december 1-én megalakuló székely hadosztály emlékére koszorúzás meg a szónoki beszédet tartsunk. Helyzetünk nem túl virágos, mivel hogy a román rendőrség és önkormányzati hivatal nem adott engedélyt erre a megemlékezésre. Ugyebár a román rendszabályzatban és törvénykönyvben úgy van megírva, hogy egy megemlékezésre nem kell engedélyt kérni, nincs szükség engedélyre. Ugyanakkor két bajtársunkat, hogy kiléptek az utcára, a román rendőrség egyből lefogott, bevitték az őrsre. Most következünk mi. Este oprită astăzi pentru că sunt manifestări de Ziua Națională a României. Așa că vă rog tare mult, vă întoarceți înapoi, vă împăturați steagurile și alte probleme. Adică eu v-am explicat care este legea și care este decizia primarului municipiului. Pentru un amegal. Deocamdată nu, pentru că nu s-au manifestat. Fiecare trebuie să respecte decizia primarului și legile României. Cei care au scandat, cei 20 care au scandat aici diferite lucruri, nu are nimic la nimeni, știi? Cu care? 20 de persoane. Nu, sunt legitimați toți și o să luăm măsuri împotriva lor. Ce fel de măsuri? La legea, da, de tulburarea ordinii, da, la legea 61. Și unde ai mai găsit acum? Nu, sunt legitimați toți. Dar a fost reținut cineva? Nu este reținut nimeni. A venit poliția și a adus 3 persoane. Nu este reținut pe nicio persoană. Sunt din Cluj? Nu. Sunt din Cluj? A ce doriți să faceți mai târziu? Dar de unde? Da. Sunt mâine? Parțial. Și care e ideea? Să înțelegem și noi. Numerarea batalionului Constituiesc, intrat în 1918, aici. Și ce vreți să demonstrați cu mișcarea asta? Absolut nimic. O simplă cameră. Steagul ăsta ce reprezintă? Salată cu Iva? Cu saroșă? Luați-le steagul din mâna polițistilor! Bați în cur! Cur românii! Bați-le pe noi suntem de vină! Noi am făcut suntem strigați și arbendeți de mers de mici! În fac ei ce vor la noi în țară! Nu ne aplaudăm, așa ce prost suntem! Ați auzit de aici, Moisei și Trăzi ne-a făcut în Dună! Citiți istorie înainte să puteați din sport! La prima dată la parte. Murim mai bine în luptă, cu glorie deplină, decât să fim scavi iarăși în vechiul nostru pământ, în vechiul nostru pământ. România! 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 Ținutul secuiesc, pământ românesc! Ținutul secuiesc, pământ românesc! Basarabia e România! Basarabia e România! Basarabia e România!
Mi? 500 millióre. Miért? 50 000 úgy. Miért? Azt ezért kérdezd meg miért. Ez volt a minimális büntetés, 50 000 új leg.